Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită, în acest moment în care tu ai intrat pe acest videoclip. Dacă ți-a fost trimis, bineînțeles că ai aici cu siguranță un mesaj important pentru tine. Sau dacă titlul te-a atras. Iar dacă dorești o analiză între tine și o anumită persoană, să vedem cum e relația, ce gândește cealaltă persoană, ce simte, ai astfel de citiri în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem. În primul rând, ai o carte și avem un 9 de cupe. Văd faptul că în acest moment ești foarte sigur de intuiția ta, ești foarte sigur de ceea ce tu simți, ești foarte sigur de tot ceea ce tu ai în viața ta. Văd o persoană mulțumită, împlinită, liniștită. Însă văd aici că e ca și cum s-a terminat o așteptare. Poate este o perioadă în care dai dovadă de foarte multă autenticitate. Mai văd aici. Da? Foarte multă autenticitate. Ok. Bun. Ești foarte hotărât să lași ceva în urmă. Este o situație care nu ți-a făcut bine, este o situație care te-a ținut foarte mult timp captiv. De asemenea, poate să fie ceva legat de un blocaj într-o relație. Un blocaj într-o relație. E ca și cum nu te mai simți împlinit sau nu te-ai mai simțit împlinit undeva anume și mergi să-ți cauți fericirea ta. Poate să fie și faptul că aici poate ai trecut printr-o despărțire și încă ești cu gândul acolo. Poate, știu eu, ai ieșit recent dintr-un blocaj de genul acesta sau te gândești să lași totul în urmă, să mergi către împlinirea ta, către bucuria ta. Totuși, văd aici că este vorba fie despre o relație toxică în unele cazuri, fie este vorba despre o persoană care cumva știe foarte bine ce își dorește și atunci încearcă să manipuleze. Poate să fie și ceva legat de planul financiar. Uite, văd aici o oarecare supărare legată de familia ta sau legată de o sumă mare de bani. Poate este ceva legat și de relația ta, relația cu partenerul. Poate acolo nu te simți suficient împlinit, nu te simți mulțumit. Și uite ce decizii radicale, da, ai luat tu sau urmează să iei. În continuare, avem 4 de spade pentru tine. Urmează o perioadă de odihnă, o perioadă de meditație, o perioadă în care vei analiza foarte profund o anumită situație din viața ta. Ia să vedem despre ce e vorba. Văd aici un mic mare spionaj pe care îl faci. Da? Poate e ceva legat și de o persoană curioasă, cred. Da? Poate intri în contact cu o persoană care poate are o problemă de sănătate sau se află într-o perioadă de pauză. Și văd aici o invitație pe care o primești, niște cuvinte de laudă, de apreciere, care apar către tine. 3 de cupe, uite, cineva te invită să petreci. Da? Poate te invită o persoană în oraș sau poate tu inviți pe cineva. De asemenea, văd că poți să cunoști o nouă persoană undeva într-un cerc mai mic de prieteni. Dacă este vorba despre o poveste de iubire, aici văd că vei fi foarte curios, da? De ce partenerul nu-ți mai scrie sau de ce partenerul nu mai vorbește și o să rămâi surprins aici de poate o petrecere la care merge, poate o întâlnire cu niște prieteni pe care o are. E ceva ce ți se ascunde, da? Doar că intuiția ta strigă foarte, foarte tare. Da, niște secrete care îți sunt dezvăluite. E ca și cum tu simți că ceva nu e în regulă, mergi, te informezi și rezolvi situația. Să vedem în continuare, avem faetonul. Aici văd o victorie pentru tine, o bucurie foarte mare.
Mai văd că în viitorul apropiat cineva îți poate veni în casă sau poate chiar te gândești serios să te muți, să schimbi ceva anume. Regina de cupe. E o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd aici o legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Poate să fie o rudă care îți vine în vizită sau o discuție pe care o ai cu o persoană care se află la distanță de tine. Da? Dar văd că e ca și cum în viitorul apropiat aici tu vei merge doar după sufletul tău. Cumva nu te va mai interesa nimeni și nimic. Surpriza e lumea, surpriza e că te vei elibera de ceva anume. Surpriza ține de un final, de un succes, surpriza ține de o bucurie foarte mare pe care tu o vei avea în această situație. E un moment de împlinire. Vreau să văd ce sunt secretele astea. Da, sunt niște secrete aici pe care le afli, ziceam eu, legate de acte sau legate de zona justiției. Poate e ceva legat de zodia balanță, dar și despre o decizie importantă pe care cineva o are de luat. Da? Cineva care, uite, minte. Cineva care minte și care se învârte așa între două situații, două relații. Poate este o persoană care are un interes foarte mare financiar și atunci îți dai seama și spui gata, până aici terminăm povestea. Hai să vedem aici despre ce e vorba cu lumea. Uite, o bucurie foarte mare pe care tu o vei avea. Dar e ca și cum te eliberezi de un triunghi amoros sau te eliberezi de, nu știu, dintr-un grup format din 3 persoane, 3 femei și te îndrepți către bucuria ta. Hai să vedem aici ce secrete afli, că sunt curioasă. Afli niște secrete de dragoste, da? Cineva care este prins într-o relație și nu vrea să-și dea, nu vrea să dea drumul relației. Afli niște secrete privind o persoană care cumva este prizonieră aici. Care trebuie neapărat să fie la o întâlnire, la o ședință, undeva anume și nu îți spune. Afli de ce persoana iubită este prinsă de undeva anume sau unii, dacă, nu știu, dacă ești o persoană singură, aici poți să afli de ce nu apare persoana pe care tu ți-o dorești. Afli unde e blocajul. Și are legătură cu o persoană care se furișează, cineva care e ca un hoț aici. O persoană care minte, care nu e sinceră. E o persoană care mereu se supără când deschizi subiectul respectiv. Dar mereu se supără omul ăsta. De fiecare dată când deschizi subiectul, gata, se supără pe situație. Totuși, văd un noroc foarte mare pentru tine, pe care tu îl vei avea legat de casa ta. Sau legat de o instituție publică, legat de o sumă de bani. Ceva, uite, deci e ceva aici ce ți se ascunde de asemenea în legătură cu un copil, în legătură cu o sumă de bani. Ceva legat de cineva care are probleme poate cu un copil sau poate și-a găsit motiv. Cineva te minte în legătură cu ceva aici. Însă ce văd? Văd și o nouă persoană care poate să apară în viața ta. Fie la nivel mental, da, vezi pe cineva și parcă ți se pare interesant, fie chiar îți scrie persoana aia sau te invită undeva. Chiar dacă ești într-o relație, atenție, deci chiar dacă ești într-o relație, chiar dacă ești singur sau singură, aici mai văd pe cineva care vine către tine. Ideea e să ai curajul să te eliberezi din toată povestea asta, că așa cum ziceam, deci nu... E ca și cum tu ești bucuros, ești mulțumit, ești liniștit, spui gata, s-a rezolvat problema și când încolo afli că nu s-a rezolvat problema încă. Și că nimic nu s-a schimbat. Ceva legat de o femeie, de o sumă de bani. Dar are legătură, uite, cu o așteptare mare în care ești pus de mult timp. Ia să vedem în continuare.
Uite, aici tu vei avea o surpriză în legătură, uite, cu un proces și o judecată. Deci, poate să fie vorba despre o decizie pe care cineva o ia sau vei rămâne surprins de vestea asta pe care o primești de undeva din străinătate. Da? Cineva care vrea să te revadă sau cineva căruia este dor de tine. Este o persoană supărată care poate are niște probleme financiare, pe de altă parte. Și o persoană care te dorește. Te dorește. Doar că nu știu cât e serioasă. În momentul ăsta mă refer. Aici fericirea asta pe care o văd eu, pentru doamne și domnișoare în mod special. Chestia asta pe care ți-o dorești tu aici, cu casă, cu familie, cu stabilitate, da? Asta vine fie printr-un bărbat mai tânăr, de vârstă, fie este vorba despre un bărbat care are un aspect fizic mai tânăr. Poate să fie vorba și despre o nouă persoană care urmează să apară în viața ta. Da? E ca și cum se ia o decizie aici fulger așa peste noapte. Peste noapte, deci nu... Ia uite, tranziție, schimbare. Deci aici e clar. E ca și cum se schimbă cursul evenimentelor. Și toată situația are legătură cu o problemă de sănătate, o pagubă și o ceartă între femei. Deci de la chestia asta pornește tot. Și simt eu că mai durează undeva la vreo 2-3 puncte din momentul în care vezi citirea. 2 ore, 2 zile, 2-3 săptămâni, cam așa. Da? Cam așa e povestea. Și uite, din nou, cărțile zic de un nou început pentru tine. Ia să vedem îngerii ce zic. Îngerii zic despre faptul că niște factori religioși cam afectează relația asta sau viața ta. Pentru că, uite, eu văd aici o separare. Deci tu auzi de o despărțire sau poate tu te gândești să mai rărești relația cu cineva, cu niște persoane din jurul tău. Pot fi chestiuni legate de o situație pe care ai încercat să o controlezi și uite că acum îți dai seama că nu ai reușit decât în momentul în care te-ai detașat. Îngerii zic să mergi înainte, să ierți în primul rând, să te ierți pe tine și să comunici foarte clar cu omul ăsta. Și să comunici foarte clar. Hai să vedem. Încă o carte. Deci e cineva care niciodată nu e mulțumit aici. E o persoană care cumva e puțin narcisistă. E o persoană care se iubește foarte mult, dar nu îi pasă deloc de ceilalți. Da? Și are legătură cu ceva ce se repetă. Cumva se repetă o situație în care ești pus. Poate o situație în care chiar ești nemulțumit tu. Poate e energia ta și chiar ai dreptate că nu ți se oferă ceea ce ai nevoie. Văd aici că vei face o alegere bună în viitorul apropiat, care îți va aduce abundență, fericire, binecuvântare, bucurie. Poate chiar pleci într-o vacanță cu cineva. E ceva ce e ca și cum nu vrei să mai repeți aici. Deci nu vrei să mai repeți ceva ce ai făcut în trecut. Și totul are legătură și cu un mesaj, un apel telefonic, o invitație. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc că mi ești alături, îți mulțumesc că te-ai abonat acestui canal, îți mulțumesc că mă urmărești. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și, așa cum am precizat și la început, dacă dorești să vezi o citire între tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește persoana aia, ce simte, de asemenea, dacă vrei o citire pentru viitor cu acest tarot nou, te invit cu drag în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea.
Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.